Ia uite cât o urcat, vezi că 30-40 cm urcă. Ia uite cât o urcă, mă. Ce interesant, mă. Ca punem pe YouTube. Urcător. Punem pe YouTube. Punem pe YouTube. Mă. Bă, ne inundă. Urcă apa. Ce zice tare? A început să curgă. Ia uite, da, acolo trebuie să umpli sticla, mă. Haide capul meu, așa ceva, domnule. Ne-ai văzut așa ceva? Nu. Nu ai fost niciodată aici, nici Nu, nu știu. Dar ce debitare, dar ce bună e apa. Păcat că curge la vale, s-ar putea vindeca și apa Evian cu 10 euro jumătate de litru. Uite-te ce s-a agită, mă. Nu ce-a agitat-o. Scuze că am trecut prin cadru. Mamă, dă pe din afară, e mai dat, mai da, ia. Să poți să bei așa ceva în pește. Da, da. El e piște, filmează și el. Mamă, dar ce miros are, măi. Domnul Dan, ce miros are, domnul Dan. Nu știți că am miros ciuda, hai încă. Da, domnul Cristescu, da. Conține, cred că și sus, cred că, nu? Da. Da, domnul Dan. Cine zice domnul Dan? Cucuia, domnul Dan. Cine zice? Aia, Nikita la Naomi, la idiotul ăla. Domnul Dan, la ăla de la UTV, Dani, ăla de la UTV. E superbă zona și borcutul ăsta în teroare. Face toți banii. Demn din apa asta minunată care valorează... Da. Eu m-am învățat deja. Nu te-a apucat de băut, bă, iarăși, că te lăsat. Așa ceva... Nu mai are așa. Trebuie să-l aduc pe taică meu, acum încetează. Și culmea că borcutul are făcut din lemn, nu este piatră, e lemn identificat. Fantastic. Dar uite-te și la el, mă, cum. Și la 12 minute se petrece acest lucru. 12-14 minute. Iar că începe să scadă. Pune pe YouTube-ul, dar cred că mai pus ăștia de prin băiuți pe YouTube. Da, poate. Acum scade. Ia, se calmează. Vezi că ea trec prin cadru? Grijă. Vedă ce interesant. Zona e superbă, e minunată, e ceva feric de vis. Apa asta vine de la ceva exploatare de mai de sus. E blocat, nu mai tot. Aici au fost multe chermeze. Bă, dar ăsta ca și ceasul funcționează. Dai seama cum e natura. Nu, dar ce că se acumulează, acum nu chiar ca și ceasul, că depinde și de ce e în pământ, știi? Că zice că